Salut și bine v-am găsit la un episod din Babele Pompiere. Da, în celălalt episod, dragi, nu s-au auzit. Suntem iarăși cu rar... Ce faci, mă? Bă, tu ce faci aici, mă? LeBron James, cumva? Jordan, Michael Jordan. Ok, nu prea ai părut că ai fost Michael Jordan. Mi-a scăpat mingea. Da, bine, hai să începem. Lasă-te de basket, că nu-i de tine și treci la pompieri. Oh, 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 oh. Mamă, 10.000 de like-uri pentru faza asta. Măcar cel puțin un like dați și voi acolo. Hai, lăsăm glumele și hai să trecem. Ăsta e un level greu. Știu că n-am putut prea nu prea am reușit să-l trec cu Rareș. Am făcut numai vreo două. Aoleu. Ați văzut? E oțel. Mamă, se rupă asta. Ce se întâmplă, mamă, ce cu nivelul ăsta? Iată oamenii de jos, că eu oamenii mai de sus. Bun. Mamă, deci, sper că ați văzut ce video. Ok, suntem niște babe pompiere. Suntem niște pompieri, dar suntem niște, nu pot să zic babe, niște bătrâne. Adică ne vedeți în stânga jos. Niște bunițe. Da, niște Cred că arde bunicuțe. unul. Unde arde unul, mă? Cum arde unul? Unde? Eu aud că arde. Adică aud să trec. Na, eu Așa nu doar aud ce. pe nimeni, nu știu. Stai că mă urc eu acum aici. Cea mai bună tactică e să-i dai cu toporul în cap Da, până ce uite, ai, da. pleci la altul. Dar eu nu-i văd, mă. Nu văd pe ăla de arde. Nu, acum nu mai, că nu mai arde, dar fugea pe aici, pe lângă foc. Mamă, trebuie să-i Hai dați că cu și săcurea leșinat, în hai cap că-l duc eu. ca să leșină. Mă, bă, leșină-te odată. Așa, cu apă, trebuie să-i dați cu apă ca să se leșine și apoi să mereți după alții, știți? Asta e cea mai bună tactică. Mamă, ăsta am crezut că e la WC, dar nu știu unde-i. Mă, uite la ei. A, la WC, bă. Uitați-l. A, săracul leșinat. Dă să ne umplem un pic aici. Hai să merem rapid. Iu, ce e aici? Mamă, mă. Bă, tu ce faci? Mamă, ăsta vrea să... Bă, stai, mă. Mamă, greu e cu oamenii ăștia, v-ați văzut? Stai, te rog, nu mai. Nu mai pleca la baie. Bă, ăsta e incendiu și ăsta merge la baie, mă. Opa, Am luat-o și pe fata albăstruie, suntem concentrați, nu mai putem glumi atâta. Știți că în celălalt episod am omorât un om, o să încercăm să nu mai omorâm oameni. Da, de furat-o nu ne pocăim. Furatul ne stă în sânge. Mamă, avem nevoie și noi de bani ca să investim în spule mai bune. mamă, am găsit bani aici. Deja am dus mulți oameni, zic. Nu mă zic. Dar acum aduc și eu unul. Eu rapid duc și eu cel mai important lucru din... Așa, au dispărut banii și au reapărut bun. Cel mai important lucru din acest joc, banii. Bine. Aoleu, i-am băgat la ei, bă. Trebuie să-i scoatem, să-i băgăm la noi. După. Dacă avem timp. Dacă nu avem timp. Păi să nu uiți. Păi mă duc, amul rapid. Sar amul rapid dacă reușesc. Așa. Hii, nu mai merge să iau banii. Cum împing banii înapoi? Da, are banii. Lasă-ne acolo acum. Adică eu așa, asta am vrut, să le dau banii lor. N-am vrut să-i fur pentru noi. Niște pompieri, ce corect. Da, deci dacă vreți, chemați-ne. Am mai găsit 1.000.000. Zi unde sunt mașinile ca să le bag la mașină. Da, deci... Bă, nu știu, bă, arde. O scoate omul ăla, că eu am lăsat omul ca să iau banii. Așa ar face orice pompier normal la cap. Nu, am în serios, noi suntem niște pompieri exemplari, dacă vreți, chemați-ne. Bă, l-a murit? Bă, la moare, ăla chiar moare. Nu cred. Moare mea, da. El pe ăsta că mă duc eu după ăla de sus. Nu muri. Da, aici cred că e, nu? Nu, e mai sus un pic. Bobiță. Bobiță, nu te duce. Bobiță, ho. Stai, Bobiță. Nu, Bobiță, te iubim. Bobiță, cred că s-o găta cu tine. Îmi pare rău, Bobiță. Mamă, Bobiță, chiar că moare. Nu, nu, stați. Hai, că ajungem la Bobiță. O muri, Bobiță, nu pot să cred. Era așa tânăr. Ia-l pe celălalt bărar, și-l pe celălalt de lângă tine. Aia vreau acum să eu, dar aici e foarte mult foc. Dar unde-i? E aici, dar nu, e aici. E în baie. E pe Mă duc, WC-ul, mă duc. face treaba mare. L-am luat. Hai rapid, că focul ne...
Pe unde Da, ieșim? deja Pe nu mai unde avem ieșim? timp. Pe aici, pe aici, pe aici, pe aici. Te-am pierdut. Au! Am murit. Hai, urgent, urgent, bă, pe aici. Unde-i, bă? A dispărut ăsta. Unde-i, unde Hai, ești? frate. A, nu mai apucăm. Apucăm. Haide. Haide că apucăm. Totul o facem la centimetri. Haide, aici, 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 aici. Haide, haide, haide. Haide. Hai, sari. Sari. Mamă, ce explozie în spatele Bă, tău, bă, a fost nu mă cred. cinematic. Pentru faza asta merităm un like, bă, ce cinematic a fost. Exact când ai sărit Sincer, ca în filmeț, s-a pușcat. Ma, la secundă. cam bun, intenționat. Noi intenționat am făcut pentru vlog, nu pentru clip, doamne, pentru vlog, pentru clip. Pentru clip am făcut intențional, numai că așa era schema, știți? Hai, mai încercăm un nivel, sper să reușim și pe asta așa, cu noroc, că sincer eu că am fost noroc. Bă, vezi că am descurcat destul de bine la nivelul ăsta. Bă, ne-am descurcat, la secundă au fost. Uitați-l, mă, ce cu nervoși în picioare. Ce declari? Spirit de Crăciun. Așa este bine Crăciunul. Da, și eu. Mama, Mamă, ce e asta? nu știu ce să mă apuc. Mamă, vezi că e cu chei, trebuie să iei jatoane și să le bagi. Și fiecare jaton are câte un număr, deci dacă bagi jatonul greșit, e nimicit. Pentru noi deja e prea mult, vă zic. Oh, nu. Nu înțeleg nimic. Mamă, pentru noi deja e prea mult. Ce Arde deja uși? unul. Aici pornește apa. Mamă, e gravă. 3, Băi, nu-mi trebuie 3, îmi trebuie... Sunt prea multe de 3, ce dar mie nu-mi trebuie 3. Să ne umplem rapid. Hai că am găsit un o mamă, îs pierdut. Era jatoane de 2 aici. Du-te aia și deschide ușa din față. doi. Mamă, e greu, n-am dat în viața mea de așa ceva. În ce alt episod am avut și un boss fight, dar din păcate Raj nu s-a auzit, cum am zis. Hai că deschid și asta. Vezi că e acolo un om. Acolo, Raj, du-te rapid că e în foc. La tine, Raj. Îl eu, da. Curent, au, Nu muri. a murit. Cum adică muri, Rareș? Rareș? Nimica. Rareș, cum Bă, adică... unde? Cum adică a A murit? murit, bă. O leșinat. Rareș, de ce pe telefon mă pare că e mort omul? Nu. De ce erai așa chill când ți-am zis, bă, Raj, du-te rapid, salvează-l? De ce păreai că ai tot timpul din lume? Uite, l-am salvat. Ăsta e pe wc. Da, l-ai salvat mort. Unde nis? Uite, hop, fac, o mai ajut. Ok, hai că mă duc să duc banii ăștia la mașină, dar nu știu exact unde e mașina. Tu mai ai oameni? Ar fi recomandat. Mamă, de nu mai găsesc. Cred că avem deja 3 oameni. Bă, de pe banii ăștia, bă, mai ai ca să mai faci niște bani, dar de pe banii ăștia cred că îmi cumpăr și un hot dog. Bună ziua, aș dori și un hot dog dacă... Da... Ok, nu, dar ce ne simțiți? O plecat și nici nu au pus pancarte de aia că revine în câteva minute sau nu, când vine. Ură din partea lor. Ok, am mers tot în conjur. Am avem un om în față. Săracul, mimile de omul ăsta, adică îmi pare rău, nu că mimile de el. Dar îmi pare rău de... avem nevoie de cheie de 1 ca să salvăm omul ăsta. Îmi pare rău de el, că chiar era în fața noastră, a murit în mâinile lui Rareș. Sau poate au fost ceva dușman de-al lui Rareș și eu au vrut să se răzbune pe el. Nu, mâinile mele au căzut. Ăsta o... Ăsta joacă biliard. Ba, nu, tot pe telefon să te bă, dă-te încolo. Telefonul ăsta strică oamenii. Strică generația, trece aici. Du-te. Noi aruncăm de la 10.000 de metri, dar ei n-au treabă, că ei pică pe aici pe niște saltele și pe niște perne. Că mare lucru fac alea. Caută cheie de 1. Am găsit cheie de 1. Mamă, mor. Bravo, pot să salvez pe ăsta de jos. De-aia nu știu pe unde să ajung. Acolo, uite. Stai că am văzut ceva aici. Cheie de 2 aici. E. Mamă, mă simt ca în Secret Neighbor, nou update pentru cine știe. Cu cheile astea. Unde-i, bă, trebuie băgată cheia de 1? M-am pierdut. Uite aici. Uite omul. Nu, era un gunoi și am zis că e omul gunoiul ăsta.
Dar serios, unde e omul? Uite aici. Omule! Omule! Mamă, da, să te faci aici treaba mare. Ia și tu televizorul ăsta, bă. Asta vroiam. Mamă. Da, din ce în ce mai grele nivelele, mă. Bă, iar te duci la veciu, treci odată, că faci tu treaba mare acolo la Eu la saltele. televizorul, bă. Ăla foc tele... Dă-i, stinge-l, stinge-l. Am stins, gata, acum o să Că noi meargă suntem, super bine. noi suntem samsar de aia, știi? După ce îi dăm cu apă pe el, tot îl vindem. Hai că am băgat toți oamenii, mai puțin ăla de la avea raj dușmanie pe el. Cred că putem pleca sau mai ai tu ce obiecte de luat? Da, nu am pus două, Bun. trei televizoare. Hai, ne băgăm 4. Că a Opa, murit Gregory ăla. Gregory e bătrâneț, omul. Aoleo. Sau mai bine zis, de o bătrână. Mamă, din câte văd din imagine e ceva cu golf. Nu știu dacă văd eu aici sus. Hai că-i dăm. Sau știți ceva? Haideți că am o idee. Îi dăm în spate și vă arătăm un mod de ăla. Știți că v-am zis că există moduri. Încercăm un mod nou sau ăla cu dat foc la casă, Rareș? Un mod nou, chiar curios să văd ce modul mai. Special... Omorâm pe oameni. Special... Nu, nu, nu. Salvage, nu știu dacă zic corect, că nu mai știu eu cu cititul. Low House Damage, Special Object sau Amber It's. Hai, un Special Object și dăm așa. Să vedem. Hai să vedem. Sună interesant, obiectul special. Spală-te, te spăl, nespălatule. O să cure cap. Cred că te mai spălat de tot. Hai să vedem. Search to... Hai să merg de la oameni. Să scăpăm oamenii Deci, și apoi. trebuie să găsim un obiect special și trebuie să scoatem 2 oameni din casa cu foc. Am găsit obiectul special. I-am găsit oamenii. Și-l bag la mine? Ne-l băgăm nouă pe dreapta? Nu, ne-l băgăm nouă pe dreapta. Nu cred. Hai că-l băgăm aici să vedem. Ok, da, aici trebuie băgat. Ok, da. Cam easy. Uite ce easy a fost. La cealaltă trebuia să dăm foc la casă. Nu era chiar așa easy. Era ușor, da? Nu chiar așa. Omul ăsta să ghicesc că e pe wc. Nu. Nu, fugea din camera. Făcea jogging. În casă. Dar îmi place că măcar unii oameni chiar fug și le frică de foc față de aia care stau pe wc să se joacă pe telefon. Nu știu că e focul pe lângă ei și stau pe telefon. Era să mi-l gat pe... Era să mi-l gat pe ăsta de 3 ori. Era să am dușmănie și eu ca... Mamă, mi-a fost cineva prank. Mi-a tăiat cineva podul. Cred că a fost Jeremy, să fiu sincer cu voi. Mamă, bă. Unde e omul ăsta? Iisus. Dar nu cred că mai e. Ba da, mai e aici sus, nu? Mamă, ce e aici sus? E ok. Asta că mă ocup eu de el. Nu, mulțumesc, mă duc. E ok. Da, asta stătea pe wc în mijlocul focului, dar era în mijlocul focului de tot. Du-te, te rog, nu muri. Mamă, ce țintă. Așa mai putem fura niște bani. Mai ținte unde erau banii pe harta asta, parcă era una sub scară sau ce așa. Eu sunt acum aici sus și caut un pic. Și eu țin minte că era pe aici pe undeva. Ceva bani. Adică bine, noi căutăm ca să le salvăm lor, nu să ne tragem noi pe dreapta. Tragem și... Uite, aici e parcă erau niște bani, dar nu mai ies. Sub scara. Uitați aici. Vedeți ce bine e când știi, când te-ai jucat mai mult. Să vedem. Ioi. Să ne ducem rapid, tragem pe dreapta banii ăștia. De obicei, cred că două de astea baxuri mari de bani. Wow. Cred că am primit pedeapsa. Ok. Era să rămân blocat în cadă. Era bine. Că nu ne mai omorai pe ăștia. Păi da, dar nu mai puteam să terminăm nici level. Da, nu era bine. Oricum i-am dus pe toți.
Pe aici, pe jos, nu prea am fost eu, să fiu sincer cu voi. Bă, ce-am... Na, asta e infinit foc. Da, nu înțeleg unde-s banii ăia. Dulapurile nu merg deschise. Eu și beau un suc. A, un televizor. Un televizor nu strică, zic. Bă, da, greu e televizorul ăsta să-l... Voi vedeți că își bate joc... Bă, ce faci, mă? Se învârte televizor... Rare și uite la televizorul meu. Am face titirezul, stai să dată. Uitați, îmi vedeți skin-ul. Păi, dar ce mi-arată? O săgeată, vezi? Da, mi-am pus eu. Dacă ții de R apăsat... Uite, arăt cu mâna. Mi-ați văzut skin-ul ce șmecherei? Mama, am spart televizorul ăsta, l-am făcut. Îl vindem numai pe OLX. Îi dăm iese la polish. Bă, ce tare. Salut! Bă, dar ce faci ăsta așa nervos? Hai, eu zic că trebuie plecat, că ești deja o nebunit jocul. Salut! Salut! Mamă, ce fain miskinul. Un cât de ăsta, cu cărurile astea poți să cumperi itemele speciale. Cum e hook-ul meu ăla de te tras pe pereți. Numai că îți trebuie 1000 de guri. Nu, îți trebuie un C și 3000 de bănuți normali. C, Ah, G, ok. nu știu exact ce. Eu am două de astea. Haideți să mergem un pic și Ce pe mulți shop. bani avem. Hai până la shop, da. Da. Nu prea mi-aș cumpăra chestii, că eu nu prea știu care sunt cele mai bune chestii. Aia e treaba. Eu nu prea știu cu jocul ăsta. Ne-am cumpărat tot fel de chestii și ne-am realizat că noi nici nu știm ce sunt. Uite ăsta. Zice că aruncă astea. Vedeți acolo în dreapta jos. Curentul și gazul. Mie nu merea. Eu dădeam în curent și în gaz și nu avea nimic ce treabă. Asta e cea mai bună investiția mea. Cred că îi dau și un upgrade. Nu mă. Cum îi dau upgrade? Păi da, stați un pic că nu mă mai pricep. Nu. Loadout. Aici. Cum dădeai update, băraș, că eu nu mă mai știu. Stai, pe el să ții upgrade. Eu acum am cumpărat 100 curie nouă. A, da, uite, când scrie upgrade, dar pe asta nu-mi scrie upgrade, se pare că. Are să-mi... Da, că mă, de un alt... Știu ce o să eu. Dar Îmi iau o trambulină. să nu ți se curia aia de aruncă, că știi că mi-am luat eu și nu-i bună deloc. Mi-am cumpărat. Deci securia asta, îți 5 săcurii și le arunci cu ele. Și după ce le arunca pe toate, s-o găta cu săcurile. Nu mai ai săcurie. Mă, ce? Dacă știu eu engleză bine, există un aparat care îl pui pe un obiect și pușcă obiectul. Să zic pe ușă sau pe ceva de la geamuri. Oare, dacă poate ne știți voi, ceva jucători, dacă vă jucați, cu cât îți agradezi mai tare săcurea, oare cu atât ai mai tare? Adică dă mai bine, să zic, nu știu, sparge chestiile de fier, ușile de fier sau chestii? Că noi nu ne prea pricepem, să fiu sincer cu voi. Hai că îi dau un upgrade. Îi dau așa un upgrade. Ce? Nu spune că... A, nu. Am equip toate astea. Ce asta? Că săcurile astea numai de 5 ani și arunci pe alea? Da. Îți bune la când trebuie să dai foc la casă. Pui bomba acolo departe și arunci. Stați un pic, unde mi-e asta? Nu văd. Uite asta. Dăm un upgrade să vedem. Hook. Mamă, trebuie să-mi cumpăr asta. Haideți că mai dăm rapid un match. Ultimul match. Știu că ne-am lungit mult cu clipul. De cât timp filmăm? De 20 de minute. Haideți că mai băgăm rapid un match. Să-mi cumpăr și ăla. Să vedem un pic cum e și cu upgrade-uri. Nu mai știu cum se zice aici. Mă ajută și pe mine cineva. Change job. Să vedem ce job ne alegem. Ăsta cu golf am zis. Golf pare să fie ăla, dacă nu mă... Ți-ai cumpărat tot rar ce trebuie? Mamă, eu dau mai rapid. Mi-am băgat un upgrade și dau mai rapid. Uite aici. Mamă, ți-ai gradat. Uite-te la mine. Bă, ce tare dai. Da. Hai, rapid. Facem speedrun aici. Că vreau să vedem cu upgrade-urile noastre. Oare ce fac upgrade-urile?
Deci sunt niște oameni acolo, avem camere, niște oameni aici. Bun, hai să ne... Aici am basement! Poți să intri pe aici? Mamă, ce fain! Jocul devine din ce în ce mai fain. La început mi s-a părut că, bă, e nașpa. Dar cu cât te joci, dacă îl prinzi la o ofertă, chiar se merită jocul. Dar așa, dacă îl iei la banii lui, mi se pare un pic mult. Da, dacă ai bani și vrei să te distrezi cu niște prieteni, că singur mi se pare, n-aș vrea să te joci singur, sincer, părerea mea, nu știu, părerea mea personală. Dacă ai ceva Da, și noi l-am prieteni, prins la ofertă, Raul, prima dată, de-aia nu să-l cumpărăm. Că nu mai știi că ți-am zis că l-am găsit știu, eu la ofertă, l-am tot știu. urmărit. Dar știi care e schema? Șmecheră. Că tu ai aici un medkit în spate, Rareș, la mașina ta. Ți l-ai Știu. cumpărat. Știu, dar eu nu știu cum să urc sus, stai un pic. Mamă, ce rapid sparg ușile mai nou. Vezi, Raș, că asta ne trebuia nou upgrade-uri. Mamă, asta e casă de bogătaș. Da, dar problema e alta. Nu știu cum pot să fac asta cu ochiul. Care să faci? Uite aici, vezi? Level 3. A, trebuie să iei un om, să pui omul în aici. Uite, ia un om. Mă duc rapid, poate pot să iau un om de ăsta. Hai că-l scot, îl scot. Nu mai mere să-l scoți. După ce l-ai pus. Trebuie să luăm un om. Dar eu nu știu cum se urcă sus, aia e problema. Hai că am spart aici geamul. Unde sunt oamenii? Avem aici niște oameni. Hai că urc rapid. Uite, sub mine e un om, dar nu știu exact cum să ajung aici. Deci... Ok. Mamă, ce e aici? Ai mult curent aici. Și dacă mă ating de curentul ăsta o să explode. Ok, am ajuns. Da, îmi trebuie un om peste tot. Cred că îmi trebuie un om dacă nu mă înșel. Și nu putem să intrăm. Să fi făcut oare o greșeală? Nu ne prea pricepem noi la de-astea, da. Eu nu înțeleg cum să ajungem acolo. Cred că am făcut Se o pare că greșeală. levelul ăsta nu e chiar așa ușor. Da, la început mi s-a părut greu, dar mi s-a părut așa ușurel, dar... Nu știu, mă, mi se pare... Dacă încerc așa, stați că încerc o schemă. Mamă, ce bun e upgrade-ul. Mi-am upgradat hook-ul Bărareș și am mă duc extrem de departe în aer. Era să-mi pierd asta, mă scuzați că am făcut așa urât, dar... Am mai fost tot aici sus, dar nu știu cum să ajung acolo. Hei, uitați oamenii! Am Da, nu băgați de seama ce tocmai am făcut. Hai, Raș, că am găsit aici oameni. Mă duc, am să-i deschid cu fața lor. Am găsit și eu un om, am găsit și eu un om. Stai un pic să las. Unde era Face ID? Aici era Face ID. Oh, nu. Mamă, stați un pic să-l... Ioie, ce era să-i fac la omul ăsta? Era să-mi pice omul. Stai, vino aici un pic mai aproape, pune-te. Mă, pune-te aici. Mă, pune-te aici. Stai aici, ok? Bun. Ce fraier ăsta. Am uitat să sar. Așa, luăm Ăsta am omul. pus trambulina, frate, aici. Hai că am adus oameni, am adus oameni. Am deschis aici. Ok, haideți că totuși ne revenim un pic. Dar nu pot să... Hai, eu unde ăsta? Sparg aici, eu omul ăsta, sărim. Hai că mai și sărim, îl aruncăm direct pe geam. Nu mai are să-l aruncăm. Îl aruncăm aici, așa, pe geam. Stați un pic să sparg geamul. Așa, și-l aruncăm. Dacă nu merge să arunc omul ăsta pe geam, ce fac? O, eu de voie bună. Ai deschis toate căile cu face-ul? Nu, Bă, nu mai pot să ies. Ok, am ieșit. Era să nu mai pot să ies. bă, ia unul foc, sus. Unde sus? Moșu? Nu știu, Era careva să l-am mor. auzit. Am mai unul acolo sus. Bă, am picat. Am picat în foc. Am picat în foc. M-a mâncat pe mine să sparg geamul ăla.
Haideți că ne ducem, mă duc rapid, mă duc rapid. Mă duc rapid să iau moșul ăla. Special, sincer, îți zic că nu știu cum să-l iau. Sincer să zic, știi ce bine e și extintorul ăsta. Dar nu înțeleg unde e moșul ăsta, e deasupra. Să ajung cumva deasupra. Așa ajung deasupra, uitați aici. Bun. Am sărim aici jos. Dăm G. Intrăm cu ăsta aici, că cred că e bugat jocul, că ar fi trebuit să pot să intri și fără. Luăm moșul ăsta și mergem rapid. Raș, mai avem un om de salvat în mod normal, am mai avea. Trebuie să-l găsesc. Ok, acolo e. Aruncăm moșul peste. O pica... Nu pot să cred, am omorât moșul. Am omorât moșul din greșeală. Nu pot să cred, săracul moș. A dus o viață bună. Aia, ce pot să fac? Se mai întâmplă. Hai că acum mă duc și eu să treci pe scări, e mult foc aici. Hai că eu mai sting aici un pic de foc. Ca să mai... Vedeți că avem o bară acolo sus. Na, cu cât stingi mai mult foc, bara aia se încarcă. Și cu cât e mai încărcată, e mai bine. Hai că sting eu foc și îți mai dau puțin timp să ajungi. Poate găsim și banii dacă cumva nu s-arși. Hai că acum ajung la om. Bă, Da? cred că trebuie să se deschide aici o... Da, zi, tu, bancă. Ai murit? Am murit exact când să ajung, am căzut jos de acolo. Mamă, și eu exact aici lângă tine. Te pot salva, dar de fapt nu te pot. Trebuie să văd dacă reușesc. Mamă. Am reușit, am reușit, am reușit. Salut. Unde-ți omul? Unde-ți omul? A murit? Nu. Hai să arăt unde e. Bă, acolo sus, da? Da. Acolo. Trebuie să ajungem, dar Bă, nu fii atent, pot. urci pe Da. scară și mai pui o scară. Sau nu, urc eu așa. Mamă, era să mor. Urci acolo Da, sus și așa. mai pui o scară, dacă poți. Dar nu mai are. Bun, dă-te un pic, că urc eu cu ăsta al meu. Cu hucu. Bun. Aoleu, îmi trebuia o scară. Aia, hai că urc. Vrei să spun o trambulină, da? Spune aici. Bun. Hai că eu tot urc cu hucu. Mamă, era să mor. Mamă, mă scuzați că mai fac așa, da? De spaimă. Nu pot să cred. Îmi trebuie un obiect ca să stai aici. Nu pot să cred, îmi trebuie un Păi obiect. da, exact, trebuie. Am luat. Hai să văd dacă pot să arunc cutia asta. Am pus rapid un butoi. M-a aruncat cutia. L-am luat. Da, uite. Ți-l arunc. Nu. Nu, aici, pe trambulină, stai un pic. Mă duc. Un helicopter aici. Aici, trambulină aici. Stai că eu Unde ești? eu m-am dus să-l duc. Hai că eu îl duc. Am sărit cu el. Am lăsat aici și ai, Raj, să mergem. Bun, mă. Bună trambolina, că e mare. Sau ai dat upgrade? Nu i-am dat. Mamă. Cam asta a fost și cu videoclipul. Am făcut un videoclip lung. Pentru aia de-mi ziceți că trebuie videoclipuri lungi. Intrăm rapid la shop să ne upgradăm ăsta hucum. Upgrade. După aceea, mamă, plus 5. Oare ce face asta? Mamă, băraci, ce joc șmecher. Regret că am zis că nu se merită, se merită extrem de mult. E un joc extrem de șmecher, are atâtea upgrade-uri. Ați văzut? Există upgrade care când ai cu hook-ul rămâne fără în spate și cred că se poate urca așa micul tău. Na, noi poate mai dăm niște meciuri, vedem. Sper că v-a plăcut videoclipul ăsta și cam asta a fost. Raș, ai ceva de nespus pentru înainte de clip final? Abia aștept să filmăm și următorul videoclip cu jocul acesta, dacă o să vă placă. Bun. Firework, nu știu, mi-a venit.